Am o întrebare care mă urmărește de ceva timp. Cât de ruși sunt de fapt lipovenii? Și cine suntem noi cu adevărat? Dacă ai fost crescut într-o familie de staroveri, știi sentimentul. Dacă nu, vei înțelege imediat. Există multă confuzie în jurul numelui nostru, în online, în discuții și chiar în propriile familii. Uneori te simți român, alteori lipovean sau rus. Iar când lumea se complică, întrebarea devine și mai grea. Astăzi încercăm să lămurim asta. Suntem români, ruși, lipoveni, staroveri, toate la un loc sau niciunul complet. Și da, subiectul e fierbinte, dar promit să nu las focul să se extindă, pentru că în copilărie, la cursurile de pompieri, m-am specializat în stins situații fierbinți. Lăsând gluma la o parte, conform ultimului recensământ, oficial în România trăiesc 19.394 etnici ruși lipoveni. Deși în scădere de la 38.606 în 1992, reprezintă totuși a șasea minoritate după numărul de persoane declarate. Tu știi care e diferența dintre ruși lipoveni și ruși lipoveni? Haideți să aflăm împreună și s-ar putea să vă surprindă răspunsul. Astăzi, uitându-mă în jur, văd că povestea numelui nu e doar un detaliu despre istorie. E cheia spre întrebările cele mai importante despre cine suntem, de unde venim și cum vrem să fim văzuți de ceilalți. E povestea fiecărei familii și a fiecărei generații de staroveri care a trăit pe teritoriul românesc. Dacă nu ați văzut primul episod din această serie, vă recomand să-l urmăriți după acesta. Acolo povestesc cum am crescut în credința de rit vechi, ce înseamnă credința în copilăria noastră și cum am ajuns să o înțeleg ca adult. Îl las acum pe ecran ca să-l puteți accesa ușor. În episodul de azi mergem mai departe. Vorbim nu doar despre credința noastră, ci despre numele nostru, despre felul în care suntem numiți, percepuți și uneori înțeleși greșit. Identitatea spirituală e doar jumătate din poveste. Cealaltă jumătate e numele pe care îl purtăm. Oficial, pe documente, suntem ruși lipoveni. În România așa suntem recunoscuți. Ruși lipoveni, de credință ortodoxă, de rit vechi. Haideți să ne lămurim. Care e problema cu aceste nume? Ei bine, fiecare dintre ele vine cu o poveste aparte și cu propriile complicații. Să începem cu cel mai discutat cuvânt. Rus. Pentru unii pare simplu, te gândești la cineva din spațiul rusesc, la limba rusă, la o anumită cultură. Dar în realitate lucrurile sunt puțin mai complicate. În Federația Rusă trăiesc zeci de etnii diferite. Tătari, calmâci, bureat-mongoli, ciuvași, caucazieni, evrei și mulți alții. Și odată cu ele vin credințe complet diferite. Ortodoxie de rit vechi și nou, islam, budism, iudaism, religii tradiționale sau chiar păgâne. Așa că întrebarea ce înseamnă rus nu are un singur răspuns, nici măcar în limba rusă, pentru că acolo există două cuvinte, ruschie, etnic rus, și rasianin, orice cetățean al Federației Ruse, indiferent de origine. De aceea, deși suntem legați de cuvântul rus prin istorie, limbă și o parte din obiceiuri, asta nu ne definește pe deplin ca staroveri. Noi am luat din cultura rusă ceea ce era esențial, credința, rânduiala veche, tradițiile, limba, și am adăugat propria noastră poveste, fuga de prigoana religioasă, păstrarea vechiului rit și supraviețuirea într-o țară nouă. În România am primit numele de lipoveni, o etichetă locală. Pentru unii e caldă și firească, pentru alții grea sau chiar jignitoare. Iar într-o lume în care totul se judecă prin prisma cine e rus și ce înseamnă să fii rus, numele nostru devine și mai greu de purtat. În afara României însă nimeni nu ne spune lipoveni. Suntem starabreață sau staravieră, vechi credincioși, iar în engleză old believers. Acolo identitatea religioasă e pe primul loc, iar etnia pe locul 2. Și asta reflectă perfect adevărul. Comunitatea noastră s-a născut nu din motive etnice, ci dintr-o rezistență religioasă. Hai să trecem acum la alt cuvânt care ridică multe sprâncene. Lipovean. Nu e un nume pe care ni l-am ales noi, e un nume primit, asimilat, purtat la început, pentru că lumea avea nevoie să ne identifice și să ne deosebească de ceilalți. Un nume care uneori ne unește, iar alteori aprinde discuții. Pentru că, deși pare un termen simplu, în spatele lui stă o poveste foarte românească. Etimologia nici azi nu e clară. Unii spun că vine de la lipa, teiul folosit în tradiția slavă la icoane, cruci, bărci. Alții cred că vine de la numele Filipoveni, adepții lui Filip Pustoviat, iar alții îl leagă de sărbătoarea Filipovca, începutul postului de Crăciun. Cert este însă un lucru, cuvântul lipovean este folosit decât aici. Dacă întrebi un rus sau un ucrainean ce înseamnă, se uită la tine nedumeriți, o știu din propria experiență,
Pentru ei suntem starobreață sau staroveră, vechi credincioși, oameni ai ritului vechi. Dar adevărul e același. Lipovenii sunt, la origine, ruși, refugiați din motive religioase. Pentru unii, cuvântul lipovean înseamnă port tradițional, borș de pește, cântece și voie bună, biserici superbe și o comunitate unită. Pentru alții, exact opusul. O comunitate izolată, cu obiceiuri prea vechi, greu de integrat în viața cotidiană. Eu cred că adevărul e undeva la mijloc. La început a fost o etichetă, poate chiar o poreclă. Cu timpul însă, numele a devenit identitate. Interesant este că același lucru s-a întâmplat și cu termenul rusesc stara breață. Inițial a fost o insultă. Oamenii care refuzau reformele, cei încăpățânați, răzvrătiți, eretici, cum erau văzuți în ochii autorităților. Dar timpul a întors povestea. Astăzi, în Rusia, stara breață este numele oficial al Bisericii Starovere, purtat cu respect și recunoscut de stat. Eticheta neagră a dispărut, iar cuvântul a rămas ca un semn de demnitate. Exact asta s-a întâmplat și cu cuvântul lipovean. O etichetă născută din nevoie, transformată în timp într-o identitate pe care o purtăm, fie că e ușoară sau nu. Dar povestea nu se oprește la cuvântul lipovean. După 1989, comunitatea noastră a simțit o nevoie tot mai puternică, aceea de a se organiza și de a spune clar cine este. Nu ne-a obligat statul, nu a decis altcineva în locul nostru, am decis noi. Așa s-a născut denumirea de ruși lipoveni, un nume pod, între rădăcinile noastre rusești și felul în care ne trăim credința și tradițiile pe pământ românesc. Prin acest nume am vrut să spunem simplu, suntem ruși prin origine, lipoveni prin istoria locală și staroveri prin credință. Așa a apărut o comunitate recunoscută oficial, cu reprezentare, drepturi și vizibilitate. Iar din momentul în care ne-am numit ruși lipoveni, ceva s-a schimbat. Am început să vorbim despre cine suntem în școli, în familii și oriunde am ajuns în lume. Dar, ca orice nume, și acesta are greutatea lui. Identitatea nu stă pe loc, se schimbă odată cu noi, cu modul în care ne vedem unii pe alții, generație după generație. Astăzi, comunitatea lipovenească din România simte o presiune aparte. Războiul de la graniță apasă ca o umbră peste cuvântul rus. Un cuvânt purtat odinioară cu mândrie devine pentru unii o povară. Se întreabă dacă să renunțe la el, dacă să-l schimbe, dacă să se distanțeze de tot ce înseamnă Rusia modernă, deși acum nu avem nicio legătură oficială cu statul rus. Și adevărul e că alegerea nu e deloc simplă. Rus poartă în spate o istorie, o spiritualitate, dar și o încărcătură socială contemporană pe care fiecare dintre noi o simte diferit. Dar dacă vrem să înțelegem cu adevărat ce înseamnă identitatea noastră, trebuie să privim Rusia la scară largă, nu doar prin conflictele recente, ci prin întreaga ei istorie. După secolul al XVII-lea, când s-a produs schisma bisericească, Rusia a mers în direcții foarte diferite. Sub țarii Romanov s-a modernizat, s-a extins, a devenit un imperiu care a influențat nu doar propriul destin, ci și întreaga Europa. Iar în al doilea război mondial, rolul Rusiei în înfrângerea nazismului a fost privit ca un act de eroism global. Pentru mulți, Rusia a fost atunci un aliat, o forță eliberatoare. Dar aceeași istorie are și umbre grele. Represiunea stalinistă, deportările, foametea, lagărele și, mai aproape de noi, războaiele recente. Toate acestea au schimbat imaginea Rusiei în lume și au adus cu ele suferință, exil, condamnare internațională. Așa că noi, cei din diaspora, inclusiv lipovenii, purtăm în identitate ambele fațete, gloria și stigmatul, admirația și distanțarea. Suntem legați de o moștenire complexă, frumoasă și grea în același timp. Fiecare dintre noi simte asta în felul lui, între dorința de a păstra tradiția și nevoia de a ne adapta, între trecutul marcat de persecuții și prezentul tensionat, între numele rus și realitatea că identitatea noastră s-a schimbat. De multe ori m-am simțit prins între două lumi, nici român complet în România, nici rus în Rusia. Când trăiești cu adevărat în ambele țări, înțelegi ce ai de luat și ce ai de pierdut din fiecare parte. Și cred că asta e povestea multora dintre noi. Nu suntem doar una sau alta, ci puțin din amândouă. Tocmai combinația aceasta ne face diferiți. Poate uneori e greu, dar faptul că suntem între lumi ne ajută să înțelegem mai bine ce se întâmplă în jurul nostru. Până la urmă suntem și ruși din punct de vedere istoric și români după naștere, educație și stil de viață. Suntem și de aici și de acolo. E normal să simțim așa, e normal să fie așa. Și asta e de fapt forța noastră. Mi-amintesc foarte clar prima mea călătorie în Moscova. Pronunțam cuvintele prea moale, prea românește. Și imediat au început glumele. Rusa e o limbă tare, abruptă și se simte asta.
Și țin minte o scenă, eram în tren undeva în Rusia și eram atât de neobișnuit pentru însoțitorul de bord, încât a chemat poliția să-mi pună câteva întrebări. Dar în alte locuri se întâmpla exact invers. La gară, când încă circulau trenurile Moscova, Kiev, București, Sofia, caserii să-mi dădea prioritate doar pentru că plecam spre Europa. Eram o ciudățenie, pașaport românesc, vorbeam rusești, iar ei mă întrebau mereu, cum de un român vorbește rusă așa bine? Povestea staroverilor din România îi uimea pe toți. În România accentul nu mă trădează așa de tare, dar fața da. Iar în Germania, unde trăiesc acum, e și mai amuzant. Rușii mă cred rus, ucrainenii mă cred ucrainean, moldovenii mă iau de-al lor. Parcă sunt de-al locului oriunde în est. Mai puțin în România, unde românii își dau seama că sunt român abia când încep să vorbesc. E un sentiment ciudat, dar interesant să poți să fii cam orice în funcție de cine te privește. Soția mea, rusoaică, staroveră, de asemenea, când a venit cu mine în România, a simțit și ea ceva unic. Comunitatea lipovenească a primit-o cu căldură, dar și românii erau fascinați de cine e, de povestea ei. Și ne-am dat seama că identitatea nu e mereu fixă. Uneori ești privit ca străin, alteori ca localnic. Și în ambele locuri te poți simți acasă. Asta spune atât de mult despre noi. Identitatea noastră e amestecată, e vie. Strămoșii noștri s-au născut pe teritoriul de azi al Rusiei, cu sute de ani în urmă. Noi ne-am născut deja în România, am crescut printre români și suntem recunoscători pentru viața pe care am avut-o. Asta nu se schimbă. Nici rădăcinile, nici istoria noastră. Dar se schimbă felul în care ne privește și ne numește lumea. Au trecut peste noi denumiri fel de fel. Slavi, rascolnici, habotnici, ruși, lipoveni, staroveri, starabreață și da, chiar și glume precum excavator cu barbă. Etichetele vin, etichetele pleacă. Ce rămâne constant e cine suntem cu adevărat. Tot ce am vrut să spun azi e că identitatea noastră nu încape într-un singur cuvânt. Suntem o combinație de rădăcini, drumuri, povești și alegeri. Important e să nu fugim de ce suntem, ci să ne asumăm totul, și ce ne apropie și ce ne diferențiază. Așa că te invit și pe tine, spune-mi în comentarii cum vezi tu lucrurile, fie că ești lipovean, rus, român sau vii dintr-o cultură cu povești asemănătoare. Cum ți-ai trăit identitatea? Cum te-ai simțit tu între două lumi? Iar dacă ai ajuns la acest episod înainte să-l vezi pe primul, îți recomand să începi seria de acolo. În primul episod povestesc cum am crescut în credința veche și cum s-a format identitatea despre care vorbim astăzi. Îl găsești aici pe ecran. Dacă episodul ți-a fost util, dă un like și abonează-te. Așa rămânem conectați și continuăm povestea împreună. Mulțumesc!